Hai să facem câteva forme DaVinci Resolve pe care le poți folosi ca să dai un plus de energie clipurilor tale. Iar la final o să-ți arăt cum să le animezi pas cu pas. Totul se face în Fusion Page, dar stai liniștit, este mult mai simplu decât pare. Din pagina Edit, unde am pus un video în timeline, merg sus la Effects, caut un Fusion Composition pe care îl pun peste videoul meu. Îl selectez, click dreapta, Open in Fusion Page. Aici deocamdată am doar nodul Media Out, care practic ia toate informațiile pe care le voi adăuga în Fusion și le va transmite în timeline-ul din pagina Edit. Pentru a începe a desena am nevoie de un fundal, așa că voi adăuga un background din bara de instrumente și îl pun în zona liberă. Conectez background-ul la Media Out pentru a-l vedea în fereastra de sus. Dacă ai două ferestre, le poți dezactiva din acest buton. Eu aleg o singură fereastră. Acum că am fundalul, pot desena un cerc. Cu fundalul selectat, dau click pe butonul Paint din bara de sus și pentru că am avut fundalul selectat, îl va adăuga imediat după el. Selectez nodul Paint și aleg din bara de sus Stroke. Acum merg în partea dreaptă, la Inspector, deschid Brush Control, de unde pot modifica aspectul pensulei. Pot mări dimensiunea, o pot face mai moale sau mai dură. Eu voi alege circular. Pot schimba de asemenea culoarea pensulei, dar voi alege alb pentru un contrast mai bun. Acum încerc să desenez un cerc. Cum pot eu mai bine? Dacă nu-mi convine cum a ieșit, apăs Ctrl-Z pentru a anula acțiunea și de a încerca încă o dată. Acum vreau ca cercul desenat să apară treptat ca și cum îl trasez chiar acum. Merg în dreapta la Inspector, la Stroke Animation și schimb pe Right On. Iar la durată pun 30. Acum cercul se va desena progresiv. Dacă merg în pagina Edit, văd că forma mea are un fundal negru, ceea ce nu prea mă ajută. Așa că merg din nou în pagina Fusion, selectez nodul Background și la Alpha pun valoarea 0, trăgând de cursor în partea stângă. Și acum voi avea un fundal transparent, iar forma mea se va vedea pe orice imagine. Pentru a modifica mărimea și poziția formei, activez Transform. Și acum pot mișca și poziționa forma unde vreau eu pe ecran. Desigur, pot desena ce forme vreau, un pătrat, o săgeată și pe fiecare le pot anima asemănător. Pentru a doua metodă, creez o nouă compoziție Fusion, tragând-o din panoul Effects în Timeline. O selectez și intru în pagina Fusion. Adaug un background din bara de instrumente pe care îl conectez la Media Out. Cu nodul Background selectat, merg la Inspector, unde pot schimba culoarea fundalului pentru forma pe care urmează să o creez. Forma propriu-zisă o construiesc printr-o mască aplicată pe background. Selectez din nou nodul Background, apăs Shift plus Space și adaug o mască Rectangle. În momentul ăsta am deja un dreptunghi. Dacă trag de colțuri, îl pot ajusta cum vreau. Pot folosi și masca Cerc, pe care o pot modela la fel, sau masca Poligon, cu care pot desena aproape orice formă adăugând puncte. Din Inspector pot inversa forma, sau dacă debifez solid, pot mări grosimea marginii și obțin astfel o formă de tip contur. Aproape toate valorile se pot anima cu keyframe-uri. De exemplu, pot seta length la 0, adaug un keyframe, avansez câteva cade în timeline și readuc length la 1. La redare apare deja o animație foarte plăcută. Mai pot anima formele și prin poziție. Aleg o lungime fixă și animez poziția, ceea ce îmi dă o altă animație interesantă și ușor de controlat.